Neagoe, care ar fi concluziile după acest meci, după această victorie? Bună seara încă o dată, mulțumesc pentru felicitări, dar destul de greu. Am câștigat 3 puncte uriașe, pot să spun, foarte, foarte importante pentru noi. Prima victorie a venit în etapa 10-a. Eu a trebuit să mai sufăr și astăzi, după ce am suferit 3 partide înainte să obținem această victorie, dar și astăzi am suferit foarte mult. Am făcut un sacrificiu fantastic, toți jucătorii, inclusiv noi cei de pe bancă, pentru că ne-am dorit foarte mult să câștigăm acest joc. Am reușit, i-am felicitat pe băieți, dar încă o dată am suferit. Nu am făcut un joc foarte bun. Celelalte 3 jocuri, de când sunt eu la echipă, am jucat mult mai bine, dar n-am reușit să câștigăm. În această seară am jucat mai modest și am reușit să câștigăm. Poate fi o descătușare pentru jucători această primă victorie? Cu siguranță, este foarte important. Câștigi jocurile, ai altă, altă atmosferă în vestiar, nu mai stau cu capul plecat, dar nu am realizat nimic. Este o victorie importantă, sunt 3 puncte foarte mari, dar trebuie să rămânem la fel de concentrați, cu o atitudine foarte bună, pentru că ne așteaptă în continuare meciuri grele și următorul este cel mai important, duminică contra celor de la Chindia. Victorie prin care treceți peste Mioveni în clasament. Cum vedeți lupta acolo, în zona aceea? Va fi o luptă care se va da până la finalul campionatului, cu siguranță. Și să nu vă surprindă, vor mai fi echipe care vor intra în această horă, în această luptă. Chiar dacă în acest moment au 12-14 puncte, o să vedeți, pentru că echipele sunt pe undeva, ca și valoare apropiată, ați văzut ce s-a întâmplat și Mioveniu etapa trecută a câștigat la Sfântul Gheorghe și ei au suferit în acel joc foarte, foarte mult, cum am suferit și noi astăzi, dar au câștigat și împotriva unei echipe foarte, foarte bune. Deci orice echipă poate câștiga împotriva oricărei echipe. Cum vedeți greșeala lui Spas de la acea ocazie imensă lui Buziuc, minutul 30, aproape să deschide scorul Mioveni? Da, a făcut o greșeală, o relaxare, acolo a pierdut mingea cu ușurință, dar după aceea l-am și felicitat pentru că a avut o reacție fantastică, a revenit. Portarul Iliev, un portar cu experiență, a stat în poartă, nu s-a hazardat să iese, iar el a avut timp, Spas, să revină și să îndepărteze pericolul. Sigur, da, nu trebuie să facă asemenea greșeală, pentru că este un jucător cu experiență, dar a făcut-o. Dar încă o dată l-am felicitat pentru reacția pe care a avut-o și a reușit să ajungă adversarul să-l blocheze. Cum spuneați și dumneavoastră, urmează meciul cu Chindia de duminică, echipa de pe ultimul loc, care este în acest moment singura care rămâne fără victorie după ce ați reușit voi să câștigați astăzi. Cum vedeți acea partidă? Sper să rămână în continuare fără victorie și după jocul cu noi. Îmi doresc să câștigăm, știu că nu va fi ușor deloc. Chindia are în componența lotului jucători valoroși, sincer, unii dintre ei îi cunosc foarte bine și încă o dată nu ne va fi ușor deloc, dar vom face tot ce depinde de noi și cu ajutorul suporterilor, pentru că sunt convins vor fi în număr cât mai mare. Cred că putem să realizăm ceea ce ne propunem. Mulțumim. Și eu vă mulțumesc.